Bună dragilor și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Maria, iar astăzi vom pregăti împreună prăjitura Fanta. Pentru blat avem nevoie de 5 ouă, 200 de grame de zahăr, 150 de grame de făină, 40 de grame de cacao, 40 de ml de ulei, o esență cu aromă de vanilie și un praf de sare. În bolul unui mixer pun ouăle, praful de sare și zahărul și le bat până își dublează volumul și devine o compoziție spumoasă și densă. Am bătut foarte bine ouăle, acum în compoziție adaug treptat esența de vanilie și uleiul și bat în continuare cu mixerul. Într-o sită pun făina și cacaoa și le cern treptat în compoziție. Încorporez totul foarte bine cu o spatulă, cu mișcări largi de jos în sus, pentru că vreau să obțin o compoziție aerată. Aceasta este compoziția pentru blat. Așa va trebui să arate. Acum o voi transfera într-o tavă. Tava am tapetat-o cu hârtie de copt și are dimensiunile de 25 pe 35 de centimetri. Și pun compoziția în tavă, o nivelez uniform și pun prăjitura la cuptor pentru 30-35 de minute la 180 de grade sau până când va trece testul cu scobitoarea. Acesta este blatul. L-am scos din cuptor și l-am lăsat să se răcească. Acum îl voi scoate din tavă și îl voi așeza pe un platou. Pentru jeleu avem nevoie de 1 litru de suc Fanta, 100 de grame de amidon și 150 de grame de zahăr. În bol pun amidonul și aproximativ 200 de ml din cantitatea totală de suc. Amestec până îl încorporez total și nu formez cocoloașe. Las deoparte, iar în restul de suc adaug zahărul și pun totul pe foc. Acum că sucul a început să fiarbă, adaug amidonul amestecat cu sucul și amestec în continuu până voi forma un jeleu. Va trebui să amestecați continuu pentru a nu se prinde. Jeleul a început să se îngroașe, vedeți că are consistența unei budinci. Îl mai las un minut și este gata. Și îl voi lăsa să se răcească la temperatura camerei. Uitați ce frumos arată. Jeleul este gata. Acum îl voi lăsa să se răcească. Pentru cremă avem nevoie de 500 de grame de cremă de brânză. Eu am aici o brânză luată din Lidl la găletuță, dacă o cunoașteți, dar puteți folosi de asemenea și Philadelphia. Iese foarte bine și cu Philadelphia. 150 de grame de zahăr pudră, 250 de grame de mascarpone, 150 de grame de unt la temperatura camerei și o esență cu aromă de vanilie. În bolul unui mixer pun untul la temperatura camerei și zahărul pudră și mixez totul până untul devine spumos. Am bătut untul spumă. Acum voi adăuga treptat crema de brânză și amestec la viteză mică. Adaug și esența de vanilie și mascarponele, dar acum când adaug mascarponele nu voi amesteca decât jumătate de minut. Aceasta este consistența, așa va trebui să arate crema pentru prăjitura Fanta. Am așezat blatul pe un platou și am pus un chenar din acesta pentru prăjituri. Dacă nu aveți un astfel de chenar, puteți face prăjitura în tavă și adaug crema de brânză. Vedeți ce textură frumoasă are. Nivelez într-un strat uniform. Jeleul s-a răcit. Trebuie să fie rece cât să puteți ține degetul în el, pentru că altfel nu o să puteți să-l mai întindeți și îl adaug peste cremă. Nivelăm jeleul într-un strat uniform pe toată suprafața și lăsăm prăjitura la rece pentru minim 4-6 ore. Cel mai bine ar fi să stea la rece peste noapte. Dragii mei, așa arată prăjitura Fanta făcută de mine. Sper să vă placă și această rețetă, să o încercați și voi cu mare drag. Eu vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și ne vedem data viitoare cu noi rețete. Pa, pa!